Făbrițul la o parte. Lasă-mă așa făbriț. Și cum vă fac? Pe lung sau invers? Așa e. Sau nu, întoarce. Așa? Și numai așa să ții. Merge. Merge banda. Adică cum merge banda? S-a terminat sărbătorile. Încă nu s-a terminat sărbătorile, așteptăm sărbătorile, adică Revelionul. Și Revelionul să facem iar un program special pentru prietenii noștri de pe Facebook. Da? Și ceva mai frumos față de Crăciunul care a trecut. Vă urez la toți prietenii noștri de pe Facebook un an nou călduros și multă sănătate, fericire și să aveți broaște la nas. Da, lăudani, aveți cuvânt. Am petrecut Crăciunul cu familia, după cum ați văzut cu video care l-am trimis pe YouTube și peste tot pe Facebook, cu Nelu Căpraru împreună, cu familia mea, cu copiii, cu Mirea și a fost foarte frumos. Așteptăm Revelionul să vină și Dumneavoastră, Nea și Ionela, aveți vreun cuvânt de spus? Puteți spuneți? Sunt în Arbeitsbüchel, să vedem ce ne aduce 2015 și anul ăsta a fost numai... Ridicați puțin volumul, lăudat. Volumul e vorba și după... Ce ați... Adică sonorile vocale sunt foarte înfundate, de asta nu se poate implementare. Nelu Căpraru, Câmpianu. Deci ce vreau să vă aduc la cunoștință, având în vedere că o să se apropie anul 2015 cu explozii incendiare și artificii nucleare. Trebuie să cumpărăm și noi artificii și petarde. Nu, petarde. Aici la noi în Germania, cum se produce de Revelionul, o să vă imediat în Budapest, postăm ceva foarte frumos. Împreună cu Nelu Căpraru, Neac și Ionela și Costi Pitona și cele mai frumoase filme de dragoste priviți la noi pe site-ul Dumitru Armani Giuliano.